Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile pentru luna decembrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Fecioară. În prima parte voi descrie tranzitele astrologice, iar apoi vedem ce ne spune energia din cărțile de oracol, din cele de tarot, dar și din talismane. Vă mulțumesc pentru vizionare și vă invit cu drag să vă abonați și să apreciați acest clip. Această lună este una dintre cele mai importante luni ale anului pentru că activează axa caselor fundamentale. Axa casei a 4-a și a 10-a, rădăcini, familie, spațiu interior, și axa casei a 5-a și a 11-a, creativitate, iubire, expresie, viitor. Sigur că este o lună importantă care pune reflectorul pe ceea ce te stabilizează emoțional, pe nevoile tale intime, pe relația cu familia, casa ta, locuința și baza vieții tale. Dar în același timp subliniază și cât de mult ești dispus să îți exprimi vocea personală, voința personală, să creezi, să iubești, să te joci, să simți bucuria vieții. Această lună te face să cobori în interiorul tău, să îți înțelegi nevoile afective reale, apoi să ieși din nou în lumină și în lume, dar cu o autenticitate mai mare și mai convins sau mai convinsă de ceea ce îți dorești de fapt. Este o lună de reconfigurare emoțională, creativă, o lună în care îți poți vindeca ceva din trecut pentru a putea trăi diferit viitorul, pentru a-l putea schimba. Fix la început de lună avem evenimentul de lună plină din Gemeni pe casa a 10-a, pe care am menționat-o. Casa a 10-a este casa carierei, a profesiei, a reputației, casa statutului sau a imaginii publice. Aici regăsim direcția profesională. Aceasta este una dintre cele mai importante luni pline pentru tine din anul 2025. Vorbim despre casa a 10-a ca și zonă în care ești văzut de lume, unde îți construiești rolul public, unde îți afirmi autoritatea, pentru că tot aici regăsim autoritatea din noi sau relația cu autoritățile. Iar luna plină aduce un apogeu profesional, o recunoaștere de care poți beneficia, finalizarea unui proiect foarte mare, o schimbare de direcție sau o decizie majoră în ceea ce privește cariera. Poți beneficia de vizibilitate crescută sau poate fi vorba despre o situație, un adevăr pe care nu îl mai poți evita. Pentru voi, această lună plină vă forțează, să spunem așa, cumva să vedeți imaginea de ansamblu. Este aceasta direcția profesională în acord cu ceea ce vreți să deveniți sau nu? Pentru că puteți face o schimbare. Pot apărea fel și fel de mesaje, informații sau vești legate de locurile voastre de muncă actuale sau vă poate veni o idee să finalizați ceva, poate să vă retrageți din activitatea în care sunteți sau reconversie profesională. Apoi, avem parte de reluarea mersului direct a planetei Neptun, în sfârșit în Pești, pe casa a 7-a, în zona relațiilor și a parteneriatelor și a colaborărilor, a contractelor, a alianțelor. Neptun a stat foarte mult timp în retrogradare aici, în casa a 7-a, a relațiilor și posibil sau mai mult ca sigur să fie adus nelămuriri, confuzie, iluzii, neclaritate în parteneriatele tale. Poate nu ai știut exact unde stai, cum te poziționezi cu o anume persoană. Poate ai simțit că ceva nu e spus, că ceva este ascuns. Poate exista foarte multă idealizare, ambiguitate. Ei, iată că acum Neptun își reia mersul direct și clarifică anumite aspecte din relații sau relațiile în sine. Poți vedea adevărul despre o conexiune, te poți detașa de o iluzie, îți poți reveni cu picioarele pe pământ. Revine sinceritatea în dialog, începe vindecarea în urma unor dezamăgiri din trecut. Casa a 7 este oglinda ta, relația eu cu ceilalți. Ce se limpezește acum are practic impact direct în legătură cu echilibrul tău emoțional. Deci vești bune pe zona de relații, lucrurile se pot schimba în bine. Apoi Mercur intră în Săgetător, activează casa a 4-a, casă care reprezintă casa, spațiul locativ, familia, părinții, emoțiile, rădăcinile, trecutul. Guvernatorul vostru, Mercur, intră în cea mai intimă casă a hărții
tale, a hărților noastre. Aceasta înseamnă că mintea ta se întoarce spre interior, către emoții, amintiri, discuții familiale, organizarea spațiului domestic, poate curățenie sau clarificări legate de tot ceea ce ține de partea administrativă a locuinței sau de locuința în sine. Și așa pot apărea diverse conversații importante cu familia ta. Pot apărea diverse planuri de mutare, de relocare. Pot apărea planuri de redecorare sau reorganizare a spațiului în care locuiești. Poate fi și o lună foarte importantă în care înțelegi un tipar moștenit din familie. Pentru că acest tranzit te face mai analitic, mai orientat către rezolvarea unor tensiuni mai vechi. Este o perioadă foarte bună pentru discuții sincere, pentru rearanjarea fundamentului tău interior. Apoi Marte intră în Capricorn, activează casa a 5-a, care reprezintă nimic altceva decât iubirea, copiii, creativitatea, talentul, joaca, proiectele personale, optimismul, bucuria vieții. Aici energia se schimbă, devine puternică, pasională, foarte creativă. Marte în Capricorn este în exaltare, îi place aici și aprinde o dorință de a construi ceva, de a începe ceva. O relație, un proiect artistic, un business personal, o identitate creativă nouă. În iubire, Marte poate aduce pasiune foarte intensă, atracție foarte puternică, dorința de a lupta pentru cine sau pentru ce îți dorești. Sau mai poate aduce și conflicte dacă există tensiuni nespuse, acele lucruri tăcute, acea atmosferă densă, să îi spunem. În plan creativ, Marte este excelent pentru ca tu să devii disciplinat, serios, eficient și ambițios. Te poți afirma, poți face o schimbare și în acest sens majoră. În relația cu ai tăi copii poți deveni mai implicat, fie cu bucurie, fie pentru că este nevoie. Capricornul este un semn foarte organizat. Asta înseamnă că trebuie să fii prezent, să dai dovadă de maturitate în relația cu ai tăi copii sau poate fi o decizie importantă despre adopție sau despre a face un copil. Apoi se formează aspectul de lună nouă din Săgetător, ne întoarcem în casa a 4-a, iar luna nouă ne aduce, să spunem, o resetare emoțională profundă. Casa a 4-a, așa cum am povestit, este rădăcina ta, iar aici o lună nouă aduce începuturi legate de locuință. Pot apărea mutări, schimbări de domiciliu, reamenajări, se schimbă ceva în relația cu părinții, vindecare emoțională, înțelegerea trecutului, construirea unui sentiment de siguranță, să faci anumite lucruri pentru a te simți tu în siguranță. Este o lună nouă curată, care îți oferă o perspectivă foarte amplă asupra lucrurilor, pentru că ai nevoie de o bază solidă pentru a te putea extinde în viitor. Poate fi și un moment delicat, sensibil, pentru că poate fi un început în cazul în care să spunem că ați părăsit un anume spațiu locativ recent. Soarele intră în Capricorn, iar asta ne ajută pe toți, în casa a 5-a în cazul vostru și după introspecția adusă de luna nouă, energia se schimbă practic radical pentru voi și pentru toată lumea. Pentru voi asta înseamnă că intervine în tine dorința de a crea, de a exprima, de a fi văzut și de a te bucura de viață. Sezonul acesta al Capricornului vă activează creativitatea, iubirea, vocea artistică, bucuria, încrederea în voi înșivă, în proiectele personale, dorința de a petrece cu bucurie timpul, viața, legătura cu ai voștri copii, hobby-urile, pasiunile pe care le aveți. Este momentul în care voi, care sunteți un arhetip mai rezervat, puteți începe să ieșiți în lumină. Soarele nu face altceva decât să ceară să iei în serios bucuria ta, să te bucuri de viață și de ceea ce poți să faci tu, autentic, original. Și nu în ultimul rând, fix în prag de sărbătoare, Venus, zeița iubirii, intră și ea în Capricorn aici pe casa a 5-a și vine ca o binecuvântare peste tot ceea ce s-a activat aici deja. Să ne aducem aminte că Marte a aprins dorința, pasiunea, intenția, Soarele a adus lumina și ți arată cum poți resimți bucuria vieții, iar Venus acum aduce iubire, armonie, frumusețe, o viață dulce, dolce vita, în iubire,
pasiune, afecțiune, conexiuni mai puternice, poți întâlni pe cineva, poți începe relații noi, sincere, mature, poți comunica diferit cu partenerul pe care îl ai, în relațiile de cuplu, aduce vindecare, tandrețe, reconectare, poate aduce inspirație creativă, rafinament, eleganță, iar în relația cu ai tăi copii aduce mai multă bucurie, apreciere, timp de calitate. Este un final de lună extraordinar pentru tot ceea ce ține de suflet și de bucuria vieții. În concluzie, putem spune în felul următor. Îți clarifici direcția profesională, îți dai seama dacă ceea ce faci îți place sau nu, îți vindești relațiile, îți poți reorganiza casa, de la curățenie, să spunem, până la aspirații foarte înalte. Este una dintre cele mai frumoase luni ale anului pentru tine, pentru că este și profundă și sensibilă, dar și creativă și plină de entuziasm. Eu vă doresc să aveți o lună decembrie exact așa cum vă doriți și voi și acum trecem mai departe să vedem ce ne spune oracolul. Pentru decembrie, Fecioară, uite, arhetipul Capricornului și casa a 5-a. În mod evident, pentru voi va fi o lună în care iubirea, copiii, creativitatea, bucuria vieții vor fi teme importante cu care, în mod evident, vă veți întâlni. Este și un prag al maturității pentru foarte mulți dintre voi. O mai bună organizare, Mercur, foarte interesant. Teme legate de familie, casă, spațiu locativ și părinții. Poate unii dintre voi, uite, sunteți părinți și în această lună vă apropiați de voștri copii, vă puteți vedea în cazul în care nu locuiți în același oraș, în aceeași țară, sau poate fi vorba despre o idee concretă, solidă, care pe termen lung vă face bine, un hobby pe care îl puteți monetiza, în urma căruia puteți, să spunem, câștiga niște bani frumoși. Poate fi vorba despre un plan de afaceri foarte realist sau poate fi vorba despre decizia de a vă schimba viața și capacitatea energetică de a susține acea decizie. Comunicare serioasă în zona relațiilor. Toată lumea ar fi ideal să-și asume responsabilitatea asupra relațiilor. Și Neptun, fantastic. Neptun își reia mersul direct în casa a 7-a pentru voi, acolo unde au existat provocări pe zona de relații. Acum toată lumea poate discuta clar, coerent, pentru a vedea direcția comună, pentru a clarifica acele contracte care erau neclare, pentru a renegocia niște contracte, pentru a vedea care este sensul relației, pentru a suda un cuplu, pentru a vă reconecta la nivel de familie. Relația cu ai voștri copii, relația cu ai voștri părinți, relația cu ai voștri parteneri de viață sau posibilitatea să cunoașteți pe cineva. Și creativitatea din casa a 5-a despre care am vorbit. Practic, oracolul a confirmat tot ceea ce a spus și astrologia. Poate fi, într-un cuvânt, o lună foarte creativă în care vei fi foarte inspirat să soluționezi tot ceea ce am enumerat anterior. Ești foarte creativ în relația cu părinții, cu partenerul de viață, cu ai tăi copii. Și în tot acest proces te poți bucura. Să vedem pe zona de relații, plan material și emoțional, ce ne spune energia prin cărțile de tarot. Uite, multe lucruri care au fost confuze, multă durere pe zona de relații sau multe provocări zilnice, mai ales în ceea ce privește timpul, se pot soluționa. Nu avem suficient timp să ne ocupăm de ceea ce ne place sau nu avem suficient timp pentru copii sau nu avem suficient de mult timp să ne reconectăm, să stăm de vorbă unul cu celălalt pentru că suntem maturi, responsabili și rutina ne înghite practic toată bucuria vieții, iar această lună va aduce soarele în suflet, posibilitatea de a schimba radical direcția pe care se află dinamica relației voastre în acest moment. Poate fi vorba despre iertarea cuiva, despre posibilitatea de a mai acorda o șansă, voi cuiva sau cineva vouă.
sau o șansă unor lucruri pe care anterior nu credeați că le puteți face, nu credeați că le puteți face voi ca și familie sau nu le-ați putut face pentru că nu ați avut timp sau remediile, resursele necesare la dispoziție. Este o lună în care Venus în Capricorn vă va ajuta să vă ridicați vibrația, să faceți lucrurile cu sens, să vă regăsiți creativitatea și pofta de a râde cu gura până la urechi, în hohote. Este o lună în care, uite, se încheie o durere, un necaz pentru aceia dintre voi care ați avut o pierdere, indiferent ce înseamnă asta pentru voi. Este o lună în care să vă dați pace, să vă lăsați liber să simțiți și bucuria vieții. Aici cineva trebuie să se ierte pe sine sau trebuie să treacă peste ceva ce este inevitabil sau a fost inevitabil și nu ați putut interveni. Așa a fost să fie. Asul de bâte aduce un potențial fantastic de a vă schimba viața în bine, începând din acest moment, un an de zile de acum înainte. Te poți lămuri în ceea ce privește relația cu cineva anume. Pur și simplu vei ști. Este clar știință. 7 de bâte din nou, foarte mult foc. Marte acela din Capricorn vă împinge de la spate să luați niște decizii. Pe de o parte să aveți curaj, pe de altă parte să fiți mai flexibili, să vă bucurați mai mult de viață. Poate fi vorba și despre a lăsa în urmă ceva. A venit timpul să lăsați în urmă ceva. Un contract de muncă, să vă schimbați cariera, profesia, locul de muncă, o relație, pot fi tot felul de relații, contractuale, conștiente, 1 la 1 cu cineva, prieteni foarte buni, parteneri de viață, parteneri de afaceri, clienți, să vă schimbați baza de date. Sunt fel și fel de situații care, uite, vă arată o schimbare de direcție. Pentru voi în această lună, energia va aduce o schimbare de direcție în bine pe zona de relații. Și regina de monede, mai multă stabilitate, mai multă claritate în ceea ce privește ce aveți și ce puteți avea. Pe ce vă bazați voi în această lună? Veți ști pe cine și pe ce vă bazați. Pentru alții dintre voi poate fi ceva legat de mama sau de o energie feminină importantă din viața voastră și magnetul, capacitatea de a atrage această stabilitate, această liniște, această bucurie, după care foarte mulți dintre noi tânjim. Dorințele tale devin magnetice, poți atrage foarte ușor un nou partener în viața ta, mai ales dacă ești singur, să spunem. Poate fi vorba și despre influență, autoritate și despre o nouă poziție la locul de muncă. Uite, pe zona profesională, vezi că se schimbă direcția și se schimbă traiectoria. Luna plină din Gemeni îți aduce claritate, te ajută să scapi de freamătul interior și de provocările lăuntrice, să spunem, pe care le aveai, pentru că este o lună plină mentală. Asta înseamnă că sunt foarte multe gânduri, sunt foarte multe idei pe care nu le-ai putut implementa sau foarte multe direcții în care ai dorit să mergi și nu s-a putut, dar începând cu această lună ți se arată direcția ta. Nu s-a putut să faci altceva pentru că trebuia să fii fix aici pentru a putea să te dezvolți, pentru a putea să-ți găsești drumul tău și doar al tău. O schimbare care poate fi în legătură cu locul tău de muncă. La locul tău de muncă se pot schimba niște lucruri, ceva legat de niște autorități. Poți face un apel, poți face o contestație, inclusiv, chiar dacă vine perioada sărbătorilor de iarnă, sau poți da un examen, începe un nou capitol în mod cert pentru voi, începând cu această lună, chiar dacă este luna sărbătorilor de iarnă. Se vor liniști lucrurile. Uite, se schimbă ceva, moartea. Pluton în Vărsător. Voi aveți Vărsătorul în casa a 6-a, se schimbă rutina. Ceva trebuie schimbat în rutina voastră. Și prin interferența sau influența lui Pluton în Vărsător, asta înseamnă că rutina ta se schimbă. Din rutina ta fac parte familia, partenerul de viață, copiii, dar și
locul de muncă. Deci o transformare în bine, o transformare care duce la stabilitate, duce la armonie la nivel general. O recuperare poate fi și vremuri mai bune, curiozitatea de a încerca ceva nou. Exact așa spune această lună pentru voi. După o lungă etapă de planificare, uite că poți semna un nou contract de muncă, trebuie doar să îți dorești să cauți, trebuie doar să fii deschis la noutate și vei vedea cum atragi magnetic lucrurile potrivite pentru tine. Pentru alții dintre voi este un răspuns final sau este o concluzie, se lămuresc niște lucruri care au fost amestecate, încălcite, neclare, din cauza că a fost Neptun în retrogradare pe casa relațiilor și pe casa contractelor. Poate fi vorba și despre influența lui Saturn, pentru că avem aici justiția, iar Saturn fiind lordul timpului, înseamnă că până acum lucrurile nu s-au derulat atât de repede pe cât v-ați dorit voi. Iar acum, să spunem că din această lună decembrie, pentru următoarele 3 luni, aveți o perioadă de pauză, aveți o fereastră în care să vă pregătiți, să căutați, măcar din curiozitate, alternative mai bune pentru voi, la nivel financiar, dar și profesional. Pentru alții dintre voi poate însemna pensionare. La nivel emoțional, totul este bine când se termină cu bine. Aici, pentru unii dintre voi a fost un an complicat, dificil, pentru că a trebuit să fiți responsabili pentru ai voștri copii. Și în această perioadă aveți un bun prilej să vă odihniți. Vi se mai ia puțin din responsabilitatea de a fi părinte, pentru că intrați într-un rol mai amuzant, mai distractiv, fiind perioada sărbătorilor. Pentru alții dintre voi, energia spune: dacă îți este greu, schimbă-ți mentalitatea, pentru că s-ar putea să îți provoci singur blocaje fără să îți dai seama. Judecata te ajută să filtrezi mai bine informațiile din jurul tău și să dai dovadă de mai multă luciditate și să ai mai mult discernământ. În consecință, pentru a-ți fi bine la nivel de sănătate, la nivel medical, la nivel emoțional, această lună te invită să filtrezi foarte clar informațiile și să lași să plece din viața ta gândurile pesimiste, pentru că există un potențial de viață mai bună în permanență pentru noi toți. Poate fi o comunicare, cineva în sfârșit îndrăznește să comunice sau în sfârșit își asumă, se prezintă undeva. Ori cineva vă face cunoștință cu un nou partener sau parteneră de viață, ori este vorba despre o revenire spectaculoasă într-un anume context din viața voastră. La nivel medical, atenție la migrene, tensiune arterială și sistem muscular, să știți. S-ar putea unii dintre voi să simțiți corpul greu sau să simțiți că aveți febră musculară, deși nu faceți neapărat sport. Este nevoie și de mișcare, dar se încheie o perioadă nefastă, o perioadă în care nu ați controlat viața voastră, parcă ați fost spectator pe acolo. Poate fi o nouă idee de afacere sau ceva ce are legătură cu o autoritate, cu un șef, cu o obligație. Se încheie. Uite, 4 de spade, aveți nevoie de odihnă, vă liniștiți, puteți dormi liniștiți noaptea. 10 de monede. În legătură cu familia, cu ai voștri copii, cu ai voștri părinți sau casa voastră, se întâmplă ceva și se restaurează punctul de echilibru, stabilitatea. Poate fi pentru unii dintre voi inclusiv o cerere în căsătorie sau faptul că se duce relația la un nivel mai stabil. Totul este mai coerent, mai clar. 9 de spade. Atenție la sistemul nervos și la somn. Aveți foarte multe spade și bâte voi. Și 3 de monede. Colaborare. Simt pentru foarte mulți dintre voi că au fost extrem de multe provocări pe zona financiară și pe zona locului de muncă. Acolo unde rutina v-a răpit practic tot timpul prețios pe care îl aveți
să vă bucurați sau să îl alocați familiei. Iar această lună vă arată că este vital și important să vă trasați coerent prioritățile în această viață, pentru că locul de muncă este doar un loc de muncă, în timp ce familia este acolo pentru totdeauna. Nu luați decizii permanente sub această trăire temporară. Foarte mulți dintre voi sunteți obosiți și nu ați gândit cu mintea limpede ceva. Acum puteți să o faceți și nu este prea târziu. Puteți întoarce timpul, metaforic vorbind, puteți schimba un deznodământ, puteți schimba ceva. S-a întors din mers, elementul apă, 50-50%. Aveți nevoie de flexibilitate mai multă, să nu mai calculați pas cu pas ceea ce vreți să faceți, ci mai degrabă să fiți mai intuitivi și să le mai luați și așa cum vin, sau să încercați să acceptați niște lucruri așa cum sunt, pentru că nu le puteți controla voi. O lună romantică de altfel pentru voi, cu potențial extrem de bun, și regina de cupe, arhetipul scorpionului, se vor limpezi foarte multe lucruri care au fost extrem de dense, grele, tensionate luna trecută. Poate partenerii voștri de viață au avut provocări de sănătate și ați preluat voi mai multe responsabilități. Poate fi vorba despre mai multă pasiune, mai multă receptivitate. Intrați în recepție mutuală cu ceea ce vă doriți. Dorința voastră vă caută. Voi căutați dorința voastră. Și se întâmplă. Să vedem ce ne spun și talismanele. Nu căutați să faceți mai multe decât puteți duce. V-ați luat mai multe responsabilități sau ați vrut să faceți mai mult decât puteți duce. Această lună vă eliberează. Vi se transmit semnale, vi se arată drumul. Este necesar să avem ochii mari deschiși. Pentru alții dintre voi pot fi niște clienți de care scăpați sau poate fi vorba despre o nouă abordare. Uite, cineva își ia bagajele și pleacă. Este vorba despre o schimbare de atitudine sau despre o relație la care sau de care ați tras doar voi singuri. Sau poate fi vorba despre un partaj, o separare, o moștenire, despre niște lucruri care vi se cuvin, dar toate aceste evenimente vă aduc bucurie în suflet, adică deznodământul este fericit, este ca o eliberare. Pentru alții dintre voi pot fi ceva situații pe zona juridică care se rezolvă și scăpați, vă eliberați complet, uite, vă eliberați. Atenție la stomac. La cum tratați lucrurile, cât de personal le luați, vă înălțați, este o victorie, este un cadou. Uite, cineva v-a tot stresat, v-a împuns în permanență, nu a avut loc de voi, iar acum vă eliberați complet de acea persoană sau de acea stare. Pentru alții dintre voi este măseaua de minte, adică deveniți mai înțelepți, lucrurile se schimbă și se schimbă de îndată ce Marte intră în Capricorn. Uite-l aici pe Marte. Îmi fac un plan și totul este clar, nu mă abat de la el. Ordine și curățenie în casă. Trebuie reparate niște lucruri din trecut. Ori reparate fizic, ori trebuie reparat metaforic. Iertare, credință, armonie și uite, sfârșitul lunii va aduce posibilitatea să lăsați în trecut ce este al trecutului, să îngropați necazul și durerea, pentru că se schimbă energia, ceva frumos crește în viața voastră, prosperitatea voastră crește, plantați niște semințe, ați plantat niște semințe și acestea vor da roade. Avem soarele, petrecere, voie bună, armonie, iar aici avem punctele cardinale și din nou justiția. Un rezultat bun. Se face dreptate, se reglează energetic pentru voi niște situații care au fost complicate, unde ați fost neîndreptățiți. Și inițiala M poate fi ceva în legătură cu mama sau ceva în legătură cu o energie feminină. Poate fi vorba despre Pluton din Vărsător, pentru că îl văzusem aici. M
este asociat cu numărul 13, iar 13 este moartea. Se schimbă ceva, se transformă ceva în viața voastră și la nivel financiar, dar în legătură cu trecutul. Căpătați voi o perspectivă amplă, mai înțeleaptă asupra unor lucruri, înțelegeți diferit o situație, iar asta vă schimbă viitorul și traiectoria. Eu vă mulțumesc frumos, vă doresc să petreceți minunat, alături de cine vă doriți voi în această lună, să fiți sănătoși, iubiți și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!